Dragii mei, bun găsit! Avem astăzi o rețetă simplă și rapidă. O să vă arăt cum putem să facem într-o oră o mâncare completă. Are și carne, are și garnitură, adică rondele de cartofi. Se face într-o singură tavă cu ingrediente simple pe care probabil că le aveți în casă chiar acum. Nici prepararea nu durează mult, nici gătitul nu durează mult, mâncarea este excelentă la gust și dacă mai rămâne vreo porție, o puteți pune în caserolă pentru pachetul de la serviciu. Aveți aici lista ingredientelor pentru 6 porții, o găsiți și la descrierea videoclipului ca să o puteți citi mai ușor. De asemenea, rețeta o găsiți și pe blog, aveți link la descriere dacă preferați varianta scrisă sau dacă vreți să o scoateți la imprimantă. Ne ocupăm mai întâi de carne. Eu am avut piept de pui, mușchiuleții aceia din interior, pe care în magazine îi mai găsim și sub denumirea de inner filet. Am uscat pieptul de pui cu prosoape de hârtie, asta ca să se prindă mai bine condimentele de el, să nu fie ud. Apoi l-am tăiat cu bulețe cam de 3 cm. Mâncarea aceasta iese foarte bine și cu pulpe dezosate, de exemplu, la fel de fragede și de bune. Cuburile de carne le punem într-un castron și peste ele punem condimentele. Sare, piper, de preferat râșnit proaspăt și nu din acela gata râșnit la pliculeț, care nu mai are nicio aromă. Puteți folosi și alte condimente față de cele din listă, după gust. Eu am mai pus aici pudră de usturoi, boia de ardei și pentru gust, dar și pentru culoare. Am pus și câțiva fulgi de chili, care să dea o notă picantă. Amestecăm bine ca să ajungă condimentele pe toate cuburile de carne. Acoperim castronul cu o folie alimentară și lăsăm carnea puțin deoparte cât timp ne ocupăm de legume. Puteți să o pregătiți și de seara pentru a doua zi, dacă vreți să vă împărțiți timpul de lucru. O ceapă uscată mare am tăiat-o în două și apoi felii subțiri. Ungem o tavă cu puțin ulei, chiar dacă este antiaderent, așa cum este a mea, tot avem nevoie de puțină grăsime acolo pe fundul tăvii. Punem ceapa, ea va aromatiza delicios stratul de cartofi. Cartofii îi tăiem în felii subțiri și îi așezăm peste ceapă. Între timp, carnea și-a tras arome din condimentele care au îmbrăcat-o. Punem și cuburile de piept de pui sau de pulpe dezosate peste stratul de cartofi. Le așezăm uniform, astfel încât în fiecare porție să găsim de toate, și ceapă, și cartofi, și carne. Într-un vas spargem cele 2 ouă, le desfacem puțin cu un tel de mână și peste ele punem smântâna de gătit. E important să folosiți o smântână cât mai grasă, asta pentru că aduce și o textură cremoasă, dă și gust bun și nici nu există riscul să se brânzească. Condimentăm amestecul cu sare, piper, oregano. Eu am mai pus nucșoară rasă, care se potrivește foarte bine cu sosurile de smântână, aduce o aromă foarte plăcută, ușor picantă. Vă sfătuiesc să aveți mereu la îndemână nucșoară întreagă și nu pudră, pentru că nucșoara măcinată își pierde foarte repede aroma. Turnăm smântâna și ouăle în tavă peste carne. Mișcăm puțin tava pentru ca smântâna să pătrundă peste tot. Acoperim tava cu o hârtie de copt și peste ea o folie de aluminiu și dăm tava la cuptor la 180 de grade pentru 40 de minute, timp în care toate se vor găti acolo în interior, atât cartofii cât și cuburile de carne. Între timp, pregătim brânzeturile. Puteți folosi și alte brânzeturi, nu neapărat cele din listă, dar să alegeți brânzeturi care se topesc frumos la cuptor. Puteți să le și combinați, așa cum am făcut eu.
Am ras parmezan și cașcaval pentru că fiecare vine cu textura și cu aroma și gustul lui. Iar deasupra și pentru decor, dar și pentru nota aceea de aciditate și de prospețime, m-am gândit să pun câteva felii de roșii. Puteți să puneți, de exemplu, și fâșii de ardei gras roșu, care dă și gust, dă și un aspect foarte frumos. Scoatem tava din cuptor, îndepărtăm hârtia de copt și folia de aluminiu, presărăm brânzeturile rase, pe rând sau amestecate, după cum doriți. Important este să fie acolo un strat generos care să se tupească frumos deasupra. Și peste brânzeturi așezăm feliile de roșii sau rondelele de ardei gras. Dăm din nou tava la cuptor pentru încă 15 minute cât să se topească brânzeturile și dacă aveți un cuptor cu funcție grill, o puteți folosi în faza aceasta ca să se și rumenească puțin mâncarea. Mâncarea mea e gata, arată minunat, miroase nemaipomenit. Am înveselit-o cu puțin pătrunjel proaspăt presărat deasupra și abia aștept să o tai și să vedem cum arată o porție din mâncarea aceasta simplă și bună. Deci cam așa este o porție din această mâncare. Are un strat de ceapă, un strat de cartofi, unul de carne, sos bogat de smântână și brânzeturi topite. Simplu și rapid avem o masă completă, numai bună pentru un prânz, pentru cină sau pentru pachetul de la serviciu. E o mâncare care se poate face în orice anotimp și se poate servi ca atare simplă sau alături de orice salată vă place, salată verde, salată de crudități, salată de sfeclă, murături și așa mai departe. Dragii mei, sper să încercați rețeta, vă asigur că o să vă salveze de multe ori când nu mai știți ce să gătiți simplu și bun. Revin curând la voi cu o nouă rețetă. Până data viitoare, poftă bună vă doresc și numai bine!